bună ziua! Astăzi s-a împlinit, peste 2 săptămâni, s-a împlinit un an de la tragedia de la Caracal din Craiova cu Alexandra Măceșanu. Noi vom prezenta pe televizor un an de la tragedia din Caracal. Fiți atenți aici. Pardon. Uitați aici. Uite, Caracal. Dăm aici. Prima dată acum 2 săptămâni. Hai să vedem ce-i cu ăsta. Din cazul crimelor din Caracal, Gheorghe Dincă lansează o ipoteză șoc. Luiza Melencu și Alexandra Măceșanu ar fi fost răpite din Casa Groazei. Dincă se plânge că a fost forțat să spună că el a comis cele 2 crime și că de fapt totul a fost o înscenare. Asta e Alexandra Măceșanu. Eu să-i Dincă. Gheorghe Dincă. Dar nu s-aude? Gheorghe Dincă i-ar fi mărturisit avocatei familiei Melencu că el a fost bătut, iar Luiza și Alexandra au fost luate din casă, apoi crimele i-au fost înscenate. Poliția. El a fost bătut. Asta e mama lui Luiza. Ceva de genul i s-a făcut rău Melencu. și fetele, fata i-au fost sustrase. De ambele zice, că fetele au fost sustrase din casă. Că oasele acelea au fost plantate. Prima dată a spus că el a fost undeva ținut în spatele grădinii și nu știe ce i s-a întâmplat totul în curte. Nici până ziua de astăzi, familiile celor 2 fete nu și-au găsit liniștea. Asta după ce Gheorghe Dincă a afirmat că le-a omorât fix în locuința sa de aici, în Caracal. Mama Luizei Melencu acuză autoritățile că încearcă să mușamanizeze cazul. Procurorii și judecătorii am impresia că merg pe aceeași pistă, că Dincă e uite să-i Dincă. Suntem foarte, foarte dezamăgiți. Cel puțin în privința fiicei mele suntem foarte dezamăgiți. Acest dosar, dacă va fi trimis în judecată pentru 2 crime, eu aș vrea să știu care e a doua crimă sau care sunt acele crime. În dosar nu există absolut nimic. Dar dumneavoastră de la DICOT v-a dat certificatul de deces pentru Luiza? Nu, nici certificat. Încă dorea să se facă? Dorea. Hai să mai vedem ceva tot de la Caracal. Deci s-a împlinit azi un an de la tragedia de la Caracal cu Teodora Măceșanu și doamna Melencu. Luiza, uite, cele 2 fete omorâte în Caracal. Ia, ce cu asta? Hai să prezentăm și asta. Nu e asta. Ia, asta să vedem ce cu asta. Au informații în legătură cu ce este în casa lui Gheorghe Dincă, ce au mai descoperit anchetatorii, te rog. Ia să vedem. Despre acel pat sudat, erare. Nu e. Uite, ia, cu asta. Butoiul în care a ars Alexandra. Uite, ăsta e Gheorghe Dincă. Ăsta e Dincă, Gheorghe Dincă. Asta e Măceșanu. Alexandra. De 15 ani nu a avut nicio șansă să se apere. A recunoscut că a ucis fata pe 25 iulie. Da, 25 iulie. Peste 2 săptămâni se împlinește și un an. Ulterior a ars corpul. A declarat că a omorât-o atunci când a prins-o cu telefonul în mână. În cenușă aflată într-un bus. O fi adevărat, nu știu. Uite, asta e Luiza. Un lănțișor, alte 2 fragmente de lănțișoare, o bucată metalică Luiza de Melencu, Alexandra. precum și o bucată similară unei monturi de inel. Ceani a fost în mașina lui Gheorghe Dincă. Acesta a declarat că este vorba de fire de păr și de scociul cu care i-a fost... Asta e Măceșanu Alexandra Mihaela, asta e Luiza Melencu. Eu sunt Laurențiu aici. Acestui nenorocit, fire de păr și scociul cu care i-a fost lipită gura. Probleme ADN cu privire la oase, firmă asta. Agitație la tribunalul fii atent aici. Miercuri 20 mai a avut loc primul termen în camera preliminară în cazul lui Gheorghe Deci vreau să vă Dincă. prezint aici că săraca mama Luiza și săraca mama lui Alexandra Măceșanu, Teodora Măceșanu Dinescu și doamna Melencu, mama lui Luiza. Ia, a dat cu parma în Duba unde a fost Dincă dus la tribunal la închisoare. Plecată în cazul celor 2 fete dispărute anul trecut la Caracal. Vă atenționăm că urmează imagini cu un puternic impact emoțional.
Acestea sunt scene de miercuri dimineață. Rudele celor două adolescente dispărute au bătut cu pumnii în duba cu care Gheorghe Dincă a fost adus la Tribunalul București. Au trecut 4 luni de când... Ei, da, mi-e milă, frate, vine să plâng săracile. V-am prezentat și din Caracal, deci se împlinește... Nu știu ce să vă zic, fetele trăiesc la Luiza. V-am prezentat, deci azi e iulie, luna lui Cuptor, 2020. Acum un an, iulie 25, 2019, s-a împlinit un an de la tragedie de la Caracal. Și vreau să vă zic că îmi pare rău pentru tot ce s-a întâmplat. Am dat și detalii la poliția de la Buzău, la DICOT, Direcția de Infracțiuni Investigații Criminalistice. Nu am ce să zic, n-am cuvinte, am plâns, credeți-mă că am plâns. Înainte de a pleca pe trenuri anul trecut, în 2019, am fost la pădurea Hoia Baciu și acolo cred că tot are legătură ceva cu Caracal, locuiți cu asociație Corversi. Haideți să vă arăt pe televizor dacă găsesc. Dar nu știu dacă găsesc. Nu găsesc. Dar lasă. Îmi pare rău ce s-a întâmplat și Dumnezeu să le dea sănătate la părinții ăștia, la familiilor fetelor astea. Maica Domnului să le ajute, Domnul Iisus Hristos să le ajute, Fiul lui Dumnezeu, Sfânta Cureața Paraschivă de la să-i ajute, Sfinții Constantin și Elena Părinte Arsenie Boca să-i ajute și Dumnezeu mare să facă dreptate pentru ce a făcut Gheorghe Dincă, nemernicul ăsta și tot mafia lui. Și țin minte că era în București STB, transportul social încuiați-vă ușa, pe 4 septembrie, țin minte de asta. Îmi plâng. Așa că feriți-vă de tot ce este rău pe pământ. Vă iubesc și vă respect. Te iubesc, Teodora Dinescu Măceșanu, te iubesc, doamna Melencu Luiza, vă iubesc pe toți. Vă pup dulce și să știți că mi-e milă de voi toți, serios, și cu frică de Dumnezeu am și crucea asta la gât, am purtat-o. Da. Îmi pare rău, aici am și o insectă reală, băgată în sticlă, așa, colecția mea, am atât, bine. Hai că să închidem aici cu rugăciunile. Papa, eu sunt Rulescu Nicolae, mă numesc din Galați.